postar, să-mi cer scuze pentru faptul că n-am mai postat de 2 săptămâni. După cum bine vedeți, am mai 12.141 de trofee. Da, și aici pe Spike. Da, am avut o mică problemă și nu m-am mai lăsat să mai continui cu contul acela de câteva sute de trofee. Și a zis că dacă nu accept să-mi recuperez contul acum, o să-l pierd definitiv. Și sincer, odată și odată tot aveam de gând să-l recuperez, deci ce s-a întâmplat. Aici l-am pe Nani și câteva alte caractere. Am Shelly, Tara la Star Power, Spike. Cred că următoarea nu e Spike. Aici la quest-uri avem să ucidem 3 lucruri cu Nani. Acest episod vom da și chestii pe care o să le mai pot un joc care mie îmi place destul de mult, numit Champion, și alte jocuri pe care le-am mai găsit și eu un jucător. Ce? Nu! Să fac acel quest să câștig 3 cu el. Să fiu sincer, în ciuda faptului că am deja rank 10 pe el și, mă rog, aveam de dinainte, am făcut destul de repede. Adeu mi-a plăcut, însă singurul lucru care îl dezavantajează este ținta asta, cam dubioasă. Un caracter cromatic, încă. Dacă ești pe locul 4, deci e un lucru bun. Sper că lucrul ăsta și nu aia nu m-a gândit. Care 10 power. A luat într-un hit? Nu! Eu n-am nicio șansă. Măcar că mi-am făcut win. Eu aștept până că mine îmi dau ultimata. Poate am noroc să atât de tare încât să nu mor. Am fost aproape. Dacă nu mă dădeam de gol, poate aveam o șansă în plus. Bine, am prima dintr-una, pardon. Mă scuzați dacă o să audă puțin ca să căștile înainte. Da. Dacă le interesăm caracter cromatic, să l-am, mă enervează. Doar când mă gândesc
Da, n-avea sens. Și m-am gândit cam așa, programul poate, dacă sunteți și voi de acord, să fie cam 3 episoade pe săptămână. Zilnic m-am gândit că e cam unii reușesc să dea pe după perete. Și nu mă refer doar la Mortis, care poate să fie un pic cam urât uneori. Ce mă enervează pe mine cel mai tare e că și alții sunt ca mine, poate pe caracterul ăla o rank 10, dar ei, nu știu, pot să aibă 20.000 de trofee sau chestii de genul ăsta. Ei sunt extrem de buni, mai trebuie avea asta e lecție de lăcomie. N-am vrut să accept Power Cube-ul ăsta pe care l-am spart eu din greșeală. Avem și el neapărat, așa, pe mine. Da, el ce credea?
și al patrulea e Megabox. Quest. Da, nu vreau să mă bag Gem Grab. Pur și simplu Gem Grab mi se pare foarte enervant. Mamă, câte misiuni am aici. Cu Barley, am chestia să joc cu Barley. Brawl Pass, fiera. $200.000 damage cu Jackie, nu prea mă încântă. 10 meciuri cu Max, cu 8-bit. 40 de inamici cu Carl. Nah. Ori asta cu Daryl de aici. Ori hai asta cu Shelly mai bine. Am luat și la Star Power, am luat și gadget după ea, nu mai bine. Probabil să spuneți că tu nu folosești cum trebuie gadget-ul dacă vine aici, ori eu, ori Sergio. Foarte mult. Și încă mai am bara roz. Cred că episodul va fi ca data trecută, cam de 20 de minute, jumătate de oră. Să și ultima ataca prost, n-am putut să da. Dar nu prea e să podai, că mai sunt de zona. Ok. E bine, încă 5 meciuri și gata. Probabil după ce posibil. Haide, dragi. Da, omul ce credea? Mamă, dacă venea înapoi și lovea din nou, răgea de lași. Am o mică șansă să câștig în lupta cu Daryl, dar trebuie să-mi folosesc gadget-ul cu cap. Cum să comparez eu cu asta? Cu Nani n-am reușit și Nani era mult mai OP. Adică mai OP, nu era mai OP decât Shelly, numai că dădea mai... Spun, acolo să nu se vorbesc. O Nita? Sau o Jackie? Ce era? Uite, momentul de la început. Băi... Hai mă spune aici că sunt altele. Hai să zic că nu am dat prima.
aia. Da, nu, eu aștept să încarce ultima asta și aici stau. Ai ultima dată să încarce chestia de la spatala. Hai, și aici. Până începem să ne luăm de. Se pare că gadgetul ei a fost mai repede, deși nu știu exact ce a făcut. Am văzut parcă era viață. Nu știu exact ceea ce gadget sau Star Power, nu știu ce avea. Again. Și așteptăm. Let's go get him. Mă enervează un pic un singur lucru la gadgetul și... Mă enervează că... Nu pot să controlez. Controlează pe nu mai pot să controlez în ce direcție. Aoleu, dar bulul ăla... Vai, Doamne! Hai, dragi, încearcă-ți norocul doar. Mă, ce face ăsta? Încearcă să mă dea de gol sau ce? Ce tactică e asta? Nu înțeleg ce vrea să facă. Un mare Daryl la orizont, ceea ce nu mă încântă de nicio culoare. Opa, pe bune? L-a luat Cole și pe Cole l-a luat Surge. Bun, hai să vedem unde mergem cu asta. Mai exact, ce chestia aia? S-a înălțat așa Star Power-ului sau gadget-ului? Sau pur și simplu ultimata? Sau faptul că se teleportează, e la fel un gadget sau... Nu știu, pentru un loc, poate împreună reușeam să-l batem pe Surge. Pe cine păcălesc. Dacă s-a arătat el primul, omoram. Tare. Mai era Carla în ultima vreme. Problema cu net și n-ai reușit fost. Cred că acum pe la de
Până la showdown. Brown sugar and spice. Abia aștept să duc la Star Power să mai fac. Pepper e unul dintre caracterele mele preferate. Caracterele mele. Bun, de-a dat aia. Ne-a trecut. Stai pe mă, așa. Da, mă trebuie să mai știu. Bun. Aha. Da. Încerc să nu prea am avut nicio șansă. Dar mă am câștigat. Locul 3, frumos. Locul 1 era și mai frumos. Exit. Hai să vedem. Cred că o să fac și un scurt match cu Spike. Dar tot l-am adus la start. Hai să ne jucăm cu el, nu? Zic. Și sincer, ghidul Spike mi se pare mult mai util la parcă la decât la... Aoleu, nu vine. Hai, stai de el. Și... Bibia n-avem nicio șansă. Din păcate, stilul ăsta agresiv de joc pe care l-am nu mă ajută absolut deloc în luptele de showdown, mai ales cu caracterele cu viață puțină, cum e Spike. Uite, ce v-am zis legat de jocul. Hai, stai de aici, să nu te mai văd. Șu! Oh, că nu vine asta. O să fiu. Da,